Vă dați seama, acest nume celebru, să știți că nu întâmplător a rămas Zavaidoc peste timp. Adevărul nu moare niciodată. Iar el a exprimat adevărul în muzica populară românească. De aceea a rămas Zavaidoc și va fi mereu, de să nu lăsăm să pierdem timpul aiurea, să apelăm la valorile noastre, pentru că avem ce să păstrăm și avem ce să ducem mai departe. Vă sărut pe suflet! La un artist adevărat, doamna Polina Gheorghe! Aplauze, aplauze, încă o dată o invităm în scenă, pentru că dumneaei a știut să cânte atât de frumos pentru sufletele dumneavoastră. Doamna Polina Gheorghe va cânta încă un cântec special pentru toți marii iubitori de cântec popular. Să avem și noi un patriotism local, muntenii! Șor de porumbiță, cu ia de marchizet, te sfrânge inima-n piept, cu pâine brac te primește și la masă te poftește. A dat vinul ne-ndulcit, Failingova, la voinicul osenit, Failingova, și raghiul piperat, Failingova, Zimbria luată pe-o vară. Zi măi lăutare zi, numai cântec să ne ții. Zi pe Radu hai tu, ori pe Miu Munteanu. Adă vinul cu ala Failingova și rachiu cu litra Failingova, că vinul ne-nveselește Failingova, rachiu de Failingova. Vă mulțumesc! Mai am o strâmpă! La hanvii și negustorii cu punga de gălbiori, măi, se opresc bocan din munte cu chimirele tixite. Ia toarnă vin în ulcele, rubiniu nu mai mărgele, păstrat pentru zile mari, să-nchine cu lăutari. Adășuțul-i că dă prună, Failingova, ca inima ta dă bună, Ilincuțova. Șuvin negru din mutoii, Failingova, negrunga și ochii tăi, Failingova. Vinișor de razachie, cinste și belșug să aveți. Domnule primar, mă bucur că m-ați invitat. Mă gândeam în sufletul meu, poate se va gândi domnul Pendiu că undeva în sudul județului Argeș mai este un om care cântă. Vă mulțumesc! Să știți, aceste flori eu vreau să le ofer maestrului Mihalcea. Mi-am dorit să cânt cu această orchestră pentru Doina Argeșului. Vă mulțumesc foarte mult! Doamna Polina Gheorghe, împreună cu orchestra Doina Argeșului, sub agheta maestrului Marin Mihalcea. Un artist adevărat, o interpretă care știe să facă un adevărat spectacol. Aplauze bine meritate pentru doamna Polina Gheorghe! Încă unul, doamna Polina! Publicul vă cere. Un artist adevărat face pe plac celor care sunt prezenți și care vă aplaudă.
ascultat ce spune da, doamna. Da, l-aveam în repertoriu pe acela, să știți că eu chiar am făcut drumul acela de la Miroș la Râca pe jos, când eram copil. Cine n-a mers cu trenul? Pentru că tata îmi spunea așa, tată, dacă nu înveți carte, îți dă tata oile, pentru că țăranul nu își pierdea timpul cu copiii, cu odraslele. Nu le plăcea cartea, le rostuia acolo unde le era locul. Nu le încurca, eu știu, pe la nu știu ce facultăți. Îi stătea acolo unde era menirea ta. Și nu era rău. Unul era cizmar, altul își lucra grădina, altul săpa bine, avea familie, nu o rușine. Cele mai frumoase familii de la țară, ați văzut ce oameni deosebiți, harnici, au tot ce le trebuie. Eu am mare respect, să știți că eu iubesc satul românesc prin venele mele, curge satul cu toate frumusețile lui. Pentru că mi-a dat atâta bucurie, eu nu vreau să profit de acest moment și să pătrund în sufletul dumneavoastră prin meșteșugul cuvântului meu. Și Dumnezeu m-a făcut să înțeleg, ajungând aici la această instituție unde sunt, să-mi dau seama cât de frumos este sufletul nostru și de ce noi trebuie să fim motivați să păstrăm ceea ce avem noi românesc. La un moment dat am spus la cineva, a zis, nu se mai modernizează muzica, nu, pentru că aici vor fi tot timpul români și trebuie să-și păstreze cultura lor. Iată, în această ediție, cântecul lăutăresc a fost la loc de mare cinste, dar trebuie să avem cântecul acela frumos. Mi-e atât de drag să o ascult pe Romica Puceanu, această regină a muzicii lăutărești. Ei, da, aceste valori vrem să revină prin tinerele generații. Vă mulțumesc, nu vreau să vă plictisesc, am să vă cânt de la Râca la Miroș. Sper să nu plâng! Dori de frații, dori și dori, aș trece peste Carpații, dori și dori. Dar când mi-e dor de părinții, dori și dori, aș tăia braz de din munții, dori și dori. Aș bura ca pasărea să mai văd pe mama mea, măi, să mă mângâie pe frunte dragostea de părinte. Of, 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 măiculiță scumpă mamă. Of, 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 dorul tău acasă mă cheamă. Of, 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 și când pupu iarbă verde. Of, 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 și icoana din perete. Făină-n poală, dori și dori, să frămânți o azi mioară, dori și dori, s-o coci la foc potolit, dori și dori, că dorul tău m-a topit, dori și dori. Mama mea, măicuță dragă, scoate-mi țoalili din ladă și le presară cu flori, că mă vezi de sărbători. Of, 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 să pui mamă masă-n curte. Of, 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 că-am târguit soale scumpe. Of, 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 cum nici n-ai avut matale. Capă o floare. Du-mă, trinule, înapoi, dor și dor. Du-mă,
iubitor. Tată, tată, scump părinte, să-mi ești ticule înainte, să te văz îndepărtare, că-m plâns de dorul matare. Of, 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 pupațaș mâinile tăi. Adevărat sunteți ai mei, pentru că și eu sunt de-a dumneavoastră. Vă iubesc, vă mulțumesc mult. Polina, n-am Gheorghe. Să uit această seară niciodată. Doamnă, ați știut să le dați publicului și tuturor celor care ne urmăresc. Văd o lacrimă în ochii dumneavoastră. Ați sunt cântat. Un om cinstit în ceea ce fac eu. Cu atâta dăruire, vreau publicul să comunic cu sufletul omului. Și dacă îmi reușește acest lucru, n-am trăit degeaba pe pământ. Vă mulțumesc! Cuvinte frumoase, pornite din sufletul doamnei Polina Gheorghe! Mulțumesc încă o dată Orchestrei Doina Argeșului! Toate cele bune! Vă sărut!